Bine te-am regăsit! Sunt Romelia Dragnea, sunt psihoterapeut, lucrez de peste 12 ani cu părinți, cu adulți, cu copii și o întrebare pe care o primesc foarte des este despre iubirea de sine. În tot ceea ce eu fac, în toată munca mea, în tot ceea ce eu spun, pun în centrul acestei munci iubirea de sine și cât de importantă este. Pentru că doar iubindu-ne cu adevărat pe noi înșine, putem să iubim și pe ceilalți din jurul nostru. Iubirea de sine de foarte multe ori este confundată cu egoism, egocentrism, dar este o mare diferență între aceste concepte și iubirea de sine. După cum sunt convinsă că ai observat, trăim niște vremuri încărcate de foarte multă frică, teamă, panică, nesiguranță. Mi se pare cu atât mai important în perioada aceasta să vorbim despre iubirea de sine. Și de ce? Pentru că dacă ne gândim un pic la frică și la ce este opusul fricii, nu este curajul, cum poate te-ai putea gândi. Opusul stării de frică este iubirea. Da? Într-o parte avem frica și într-o altă parte avem iubirea. Iubirea este cea care topește frica. Nu e vorba de iubire oarbă aici, este vorba despre o stare mai înaltă de vibrație, de conștiință, este o iubire cu înțelegere, o iubire înțeleaptă. Deci nu este vorba despre o iubire oarbă, a crede absolut orice, oricum. Da? Este un pic diferit. Dar până să ajungem acolo, este foarte important să începem să trăim această iubire de sine. Nu este de ajuns doar să vorbim, să citim în cărți despre ea. Cel mai important este să o experimentăm. Și cum putem face asta? Am făcut acest material tocmai pentru a vă ajuta să căpătați o înțelegere mult mai clară și mult mai practică a iubirii de sine. Putem să abordăm acest subiect al iubirii de sine uitându-ne la integralitatea ființei care noi suntem. Da? Noi suntem minte, noi suntem emoție, noi suntem corp și spirit. Da? Și dacă e să luăm fiecare palier în parte și să ne uităm de ce are nevoie pentru a simți această iubire, așa ne putem da seama cum putem să ne hrănim pe noi, cum putem să avem mai multă grijă de noi pentru a simți în interiorul ființei noastre această stare de iubire. Și de foarte multe ori le spun celor cu care lucrez și care mă întreabă, da, bun, și ce să fac ca să mă iubesc pe mine mai mult? Ceea ce le spun este să se gândească la persoana din viața lor pe care o iubesc cel mai mult. Da? Cu adevărat. Și să îmi spună ce fac ei pentru acea persoană. Ce îi oferă, ce îi dau, cum se comportă cu acea persoană, cum îi vorbesc acelei persoane. Da? Pentru că lucrez cu mulți părinți, majoritatea se gândesc la copiii lor. Și știi ce răspunsuri aud? Aud că au grijă de copiii lor, au grijă să le fie bine la nivel corporal, să mănânce sănătos, să fie bine îmbrăcați, să aibă o casă, un adăpost și așa mai departe. Au grijă de emoțiile lor, să-i întrebe cum se simt, cum li se pare un anumit lucru, ce le place, ce nu le place. Și foarte important, unii dintre ei care reușesc să ofere mai multă răbdare pot să și asculte emoțiile grele ale copiilor lor, dar majoritatea părinților pot face asta. Unii cu mai mari dificultăți, pentru că emoțiile grele trezesc și în noi emoții grele, dar toți părinții sunt acolo pentru copiilor când le este greu. Nu-i vezi fugind, nu-i vezi plecând, nu-i vezi punându-și capul în nisip. Sunt acolo pentru copiilor.
Au grijă chiar și de viața lor spirituală, fiecare în felul propriu, au grijă să învețe despre natură și cum să o respecte și să fie în comuniune cu ea și să aibă grijă de ea, pentru că având grijă de natură avem grijă și de noi. Au grijă de mintea lor, să le ofere cele mai frumoase cărți, cuvinte, cea mai bună educație. Au grijă de cum vorbesc copiilor lor, îi îmbrățișează cât pot de des, îi mângâie, au grijă de ei când le este rău, când sunt bolnavi. Ei, și acum dacă ar fi să aduci toate aceste lucruri către tine, da? Tot ce faci tu pentru celălalt, pentru cel pe care îl iubești cel mai mult, să le aduci către tine, cum ar arăta acest lucru? Întreabă-te. Este important tu să găsești acest răspuns, nu doar să-ți fie dat. Pentru că iubirea de sine este personalizată, fiecare simte cum are nevoie să-și dea. Fiecare știe ce îi place și ce nu-i place. Dar gândește la aceste 4 paliere de care ți-am vorbit. Cum poți să-i arăți minții tale că o iubești? Ce pui în ea? Cu ce o hrănești? Ce informații îi oferi? Cât de des? Da? Cu ce o cultivi? Cu ce o ajuți să crească? Ce oferi emoțiilor tale? Când ți-e bine? Când ți-e greu? Ce ți oferi pentru a te simți bine? Ce te ajută să te simți mai sănătos, mai plin de viață, mai energic, mai iubitor, mai blând, mai înțelegător? Toate acestea fac parte, aceste stări din starea de iubire. Da? Înțelegerea, empatia, acceptarea, toleranța, înțelepciunea, alegerile înțelepte, da? Luarea în considerare a perspectivelor celorlalți și toate acestea intră la iubirea de sine. Atunci ia-te pe tine în considerare. Ai tu grijă de emoțiile tale. Validează-ți-le tu în primul rând. Nu aștepta altul să facă asta pentru tine. Tu trebuie să faci asta pentru tine. Tu trebuie să le iei în seamă. Tu trebuie să alegi când să le dai glas și poate când să nu. Depinde de situație. Dar întotdeauna în interiorul tău, tu trebuie să le iei în considerare, să-ți spui, da, asta simt. E ok, nu e ok? Asta simt, asta e situația pe care eu o trăiesc. Asta apare în mine. Ăsta sunt eu. Și să te accepti. După aceea, la nivel de comportament, acolo poți ajusta, dar emoțiile întotdeauna le luăm în seamă. Le validăm, le acceptăm. Așa cum ai face pentru cel pe care tu îl iubești. Ți-ar păsa de ce simte, nu? Ți-ar păsa de ce e supărat sau de ce e trist. Fă asta și pentru tine. Apoi ai grijă de aceste emoții, de aceste nevoi ale tale. Întreabă-te de ce ai nevoie să-ți fie mai bine. De ce te-ar ajuta într-un moment mai greu sau mai puțin greu. Și oferă-ți asta. Poți să o faci tu pentru tine. Poate ai nevoie de un moment de pauză uneori, să stai singur sau să ieși în natură sau să te întâlnești cu cineva. Alteori poate ai nevoie de ajutor și atunci cere-l. Caută acele persoane din jurul tău, cere-le ajutorul și cu siguranță îl vei primi de undeva. Dar deschide-te către asta, acolo unde simți că ai o zonă de neputință. Și apoi partea fizică. Ai grijă de corpul tău. Iubește-l, mângâie-l, îmbrățișează-l, hrănește-l cu ce e mai bun. Oferă-i blândețe, oferă-i timp și răbdare. Foarte multe persoane am observat că, pentru că au fost crescute într-un mod poate ușor abuziv, de părinți care nici ei nu s-au iubit pe ei, nu știu să pună limite, inclusiv la nivel corporal, nu știu să spună ce le place, ce nu le place, nu știu să spună stop. Și de aceea e foarte important, corpul întotdeauna e sincer, întotdeauna. Și atunci tu poți să ai încredere în semnalele corpului tău și să le iei în seamă tu. Dacă corpul tău îți spune că am alergat prea mult, ia-l în seamă, spune stop. Dacă corpul tău îți spune e prea frig, e prea rece, presupun că te îmbraci sau îți mai dai o haină jos, nu? Dar dacă corpul tău nu se simte confortabil într-o anumită situație sau cu o anumită persoană, ce faci? Îl obligi să stea acolo sau încerci să găsești soluții? Dacă corpul tău simte că o apropiere este prea mult sau o distanțare este prea mult, da? O distanțare a cuiva, a ceva, ce faci? Nu totdeauna lucrurile acestea se pot rezolva, dar măcar le poți lua în seamă, le poți recunoaște
corpul tău se simte văzut de tine. Da? Și, bineînțeles, nevoile spirituale, ce are nevoie sufletul tău pentru a se simți hrănit. Ce te ajută pe tine să intri în comuniune cu acest suflet. Unii găsesc meditația, cântatul, dansatul, de obicei formele de artă ne pun în legătură cu părțile adânci din sufletul nostru. Psihoterapia, iarăși, este o metodă de a ne uita la emoțiile noastre și la ce avem în suflet. Și foarte multă lume apelează la ea pentru asta. Deci, uite-te, oferă-ți pe aceste 4 paliere, așa cum ai oferi celui mai drag prieten, așa cum ai oferi persoanei pe care o iubești cel mai mult din lumea aceasta, oferă-ți ție. Și vei vedea apoi cum efectiv energia ta se va schimba, o vor simți și cei din jurul tău, se vor uita cu alți ochi la tine, te vor întreba, dar ce ai făcut, unde ai fost, deși tu mare lucru poate n-ai schimbat la tine sau cel puțin nu în exterior. O vor simți copiii tăi, vor curge lucrurile dinspre tine și înspre tine mult mai ușor. Se va înlesni trecerea ta prin această viață și mai ales prin această perioadă, după cum am spus, încărcată de multă nesiguranță. Sper că ți-a fost util acest material, iar pentru asta m-aș bucura enorm dacă mi-ai da un feedback, dacă mi-ai spune cum ți se par ideile din acest video, cât de ușor ți se pare să le pui în practică sau cât de dificil, da? Scrie-mi într-un comentariu, lasă-mi un comentariu sub acest video. De asemenea, te invit să te abonezi la pagina mea de Facebook Romelia Dragnea, la canalul meu de YouTube Romelia Dragnea, pentru a primi și pentru a fi la curent cu alte materiale utile pentru tine. Te îmbrățișez!